Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Hai să vedem așadar. Poți să te gândești la ceva sau la cineva anume. Bun, avem aici arcana majoră, echilibrul, 5 de monede, marele preot. O conexiune cu zodia Taur și zodia Săgetător. Ce simt aici este o perioadă de înțelepciune, o perioadă de vindecare. E ca și cum ai stat, ai căutat un răspuns, fie la o problemă financiară, o problemă de sănătate sau o problemă de dragoste. Și văd aici clar că ușor, ușor lucrurile încep să se lumineze. Da? Ce mai văd e că e posibil să fi dat la spate fie o relație în care nu te-ai simțit apreciat, fie un loc de muncă în care nu te-ai simțit bine plătit, nu te-ai simțit suficient de bine văzut. Apoi avem aici echilibrul, da? Avem aici un moment în care, uite, este vorba despre un compromis, da? În privința căruia văd aici că ai luat o hotărâre. E ca și cum ai dat la spate ceva, ai renunțat la ceva tocmai pentru liniștea ta, pentru echilibrul tău interior. Mai văd de asemenea și o perioadă în care găsești echilibrul între muncă și odihnă, da? Găsești echilibrul între viața profesională versus viața personală. Este clar o perioadă în care te pregătești să ajungi la un echilibru mai mare. Da? Apoi avem așa, valetul de bâte și regina de cupe pentru tine. Văd aici o legătură, da, cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Mai văd aici de asemenea și o persoană care îi place să se sacrifice pentru ceilalți, dar dacă tu ești femeie, văd aici că ești foarte entuziasmată, ești foarte bucuroasă, ești foarte energică, în legătură cu un scop, da? În legătură cu ceva ce îți place să faci. E ca și cum ai avea o pasiune și îți pui tot sufletul acolo. În unele cazuri văd aici, uite, o femeie cu un copil, deci poate dacă ai un copil, este o perioadă în care te ocupi mult mai mult de acesta, e ca și cum întinerești, da, sau e ca și cum faci niște activități noi. Mai văd aici de asemenea și o perioadă în care ești pregătit să faci totul din suflet. Ești pregătit să faci totul pentru inima ta. Avem oportunități noi, da? Activități noi în legătură cu ceva ce ție îți place. Văd de asemenea că este o perioadă în care îți asculți foarte mult intuiția, da? Deci e o perioadă în care intuiția ta este extrem de puternică. Hai să vedem, da? Despre ce este vorba. Să vedem valetul de bâte. Văd o persoană aventurieră, o persoană curajoasă, uite, da. Și avem așa, nebunul și împărăteasa. Deci mi se repetă acest mesaj, da? Dacă ești femeie, este vorba despre un nou început, o nouă etapă prin care tu treci, însă pentru alții discutăm despre un proiect nou, despre un copil, despre ceva important pentru sufletul tău. E ca și cum vrei să mergi într-o nouă viață, ai curajul necesar să-ți asculți prioritățile tale, da? Să te valorifici, să te iubești. În unele cazuri, uite, mai simt aici și o bucurie legată de această femeie. Poate este o prietenă, da? Poate e cineva din familie, este o persoană apropiată aici care clar are un rol extrem de important în viața ta. Bun. Și uite, avem 5 de spade, regina de spade, 7 de spade. Deci este și despre a ierta niște vorbe dure pe care cineva ți le-a spus. Avem soarele, da?
pentru casa ta și avem o perioadă de succes, o perioadă în care ai tot felul de oportunități, strălucești, rezolvări care pot apărea și care au legătură cu ideea de casă, familie, stabilitate. De asemenea, ce pot să mai văd aici pentru unii este și o energie masculină care ar putea avea un rol extrem de important în casa ta, în familia ta. Niște planuri pe care ți le-ai făcut și care funcționează absolut fantastic. Unii parcă vreți să vă luminați casa, da? E ca și cum aduceți norocul în casă, da? Sau poate vreți să schimbați ceva important în casă, poate, nu știu, îmi vine să spun legat de geamuri, legat de felul în care lumina intră în casă. Da? Deci, pentru casa ta, oricum ar fi, văd un succes. Hai să vedem pentru casa ta, dar mai departe, despre ce e vorba cu soarele ăsta. Valetul de spade, deci uite, te interesezi, da, în acest moment de rezolvarea acestei situații și uite, avem 8 de bâte, 6 de bâte. Deci pentru casa ta eu văd clar aici o realizare. E ca și cum te interesezi să vezi dacă poți rezolva ceva și răspunsul este pozitiv. Mai văd de asemenea un personaj important din viața ta care e foarte, foarte interesat de sufletul tău, de casa ta, de inima ta. Uite, avem steaua, deci este clar vorba despre o noutate. Poate vreți să vă cumpărați ceva. Uite, avem roata destinului, 10 de monede și steaua. Bun, hai să vedem. În curând avem valetul de monede, da? În curând văd aici că înveți ceva, studiezi ceva sau intri în contact cu o persoană studioasă, da? Este o persoană care analizează cu atenție tot ceea ce se întâmplă în jur. M-aș mai gândi și că tu te poți hotărî să împărtășești din experiența ta cu oamenii dragi. Unii pur și simplu intrați în contact cu o persoană dornică de cunoaștere, este o persoană stabilă, este o persoană poate mai tânără, da? Sau pur și simplu discutăm și despre o veste bună care poate să apară aici și care, uite, are legătură cu partea de carieră, da? Are legătură cu partea financiară. Hai să vedem în curând despre ce e vorba. Și avem așa, regele de monede, magicianul și cu asul de monede în curând. Deci o conexiune aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. O propunere care, așa cum am spus, simt eu că are legătură cu zona financiară sau pentru alții putem să discutăm și despre o nouă etapă din viața ta care, bineînțeles, poate avea legătură și cu banii, da? Sau poate avea legătură și cu un proiect stabil. Mai văd aici și un personaj pe care te poți baza, deci e cineva care îți arată, da, sentimentele, îți arată intențiile prin fapte, direct, da? Nu stă la discuție această persoană. Poate să fie și cineva care îți pregătește ceva mare. Mai vreau o carte. Au ieșit două cărți, avem 10 de bâte, Împăratul, o legătură cu zodia Berbec. Deci e un personaj aici care ia o hotărâre mare, este o hotărâre care vine într-un moment complicat. Pentru unii poate să însemne și cineva care are foarte multe lucruri pe cap, se află într-o perioadă complicată și atunci vine către tine să-ți ceară un sfat. În viitor avem judecata. Wow, wow. Uite, o legătură cu planeta Pluto, da? O legătură cu un Scorpion. Vorba de transformare sau un berbec. În viitor văd aici că te revezi cu niște oameni dragi ție, fie cu prietenii, cu familia. Unii primiți o veste importantă care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni, ca și cum se ia o decizie undeva. Poate să însemne și o veste mare care apare pe zona de online. Și ce mai văd aici foarte puternic e faptul că te afli într-o perioadă în care
sau te vei afla, mai bine spus, că a căzut pe poziția viitorului. Deci un viitor aici pentru tine, să știi că eu văd foarte clar faptul că urmează o perioadă în care vocea ta devine mai puternică, da? Sau se ia o hotărâre, așa cum am zis undeva sus. Hai să vedem judecata, da? Că e și acel moment în care stai de vorbă cu cineva, vă spuneți ce aveți pe suflet și apoi fiecare ia decizie. Wow! Bun. Roata destinului, regina de monede. Din nou o legătură cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn, dar în plus mai avem și Leu, Scorpion, Vărsător. În viitor văd aici un noroc foarte mare din punct de vedere financiar. Poate să fie și o perioadă de creștere. Putem să discutăm și despre o veste mare care apare de la cineva drag. Și mi-a ieșit așa, arcana majoră, moartea, diavolul și 8 de cupe. Conexiune cu zodia Scorpion, zodia Capricorn. Deci este clar despre a da la spate, un compromis, o situație toxică. Pentru unii e ca și cum vreți să ieșiți dintr-un compromis, așa cum a ieșit și la început. Da? Vreți să vă eliberați de ceva care nu vă face bine. Avem regina de spade, regele de spade, 6 de cupe, turnul. Uite, poate să fie și o discuție mai dură cu cineva din trecutul tău. Ce nu știi tu, valetul de cupe, este o persoană sinceră, sensibilă, de asemenea, cineva care parcă așteaptă un răspuns de la tine, este un personaj care se gândește foarte intens la sufletul tău, se gândește foarte intens la inima ta. Cineva care se gândește să te invite la un eveniment sau la o zi de naștere undeva. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce nu știi tu? Uite, este o propunere, o invitație care are legătură și cu sfera financiară, dar are legătură și cu un ideal pe care tu îl ai. Pentru alții putem să discutăm aici, bineînțeles, și despre o invitație, poate la o zi de naștere, da? Sau poate la o nuntă, cine știe, un botez, da? Deci cineva se gândește, poate să te invite, da? Într-un astfel de loc. Însă mai văd și un personaj care e foarte mult cu gândul la tine. E o persoană care ezită, care stă și își cântărește foarte bine cuvintele. Persoana asta stă și își cântărește foarte bine, poate, banii. Este vorba și despre cineva care e mai copilăros din fire, da? Nu e o persoană foarte stabilă, dar e un personaj cu intenții bune, aș spune eu. Mai vreau o carte. Cinci de bâte, 7 de monede. Ce nu știi tu? E cineva care se uită spre trecut și e ca și cum ar avea o părere de rău. În legătură cu o ceartă, în legătură cu o așteptare. Poate să fie și o iubire din trecut care se gândește să-ți bată la ușă. Ce nu știi tu? Patru de spade. Deci e o persoană care e foarte gânditoare, da? Meditează, se conectează. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Ce nu știi tu? Avem judecata și banii. Deci cineva care se gândește foarte intens la bani aici, da? Sau se gândește foarte intens să-ți propună ceva din punct de vedere financiar. Și am mai ieșit o carte, da? Avem ofițerul. Deci, pentru unii poate să însemne aici și ceva legat de zona profesională. Poate să fie și o funcție de conducere, cine știe, care ți se propune.
Mai vreau o carte. Fidelitatea și căsătoria. Parcă e cineva aici care vrea să păstrați legătura, vrea să păstrați colaborarea. Dar în alte cazuri simt eu că are legătură și cu partea de dragoste. Da? Poate să fie cineva care te studiază, te analizează, poate se gândește să construiască ceva cu tine, să facă ceva cu tine, dar eu văd aici niște lucruri bune, da? Care ți se pregătesc. Doar că, repet, e cineva care tot stă și analizează o problemă care a fost în trecut. Da? Poate ați avut o ceartă, poate a fost o neînțelegere, poate au fost niște discuții acolo ciudate de la bani, da, poate, știu eu, acum nu știu cât timp s-a întâmplat ceva, și omul ăsta să-și analizează foarte mult trecutul, da? Bun. Pe neașteptate, valetul de spade, da, deci o persoană foarte curioasă, dură, da, poate să fie cineva care e foarte interesat de tine. Mai văd și o veste legată de acte, hârtii, documente. Pe neașteptate poate să fie și cineva care își dorește, da, să vorbească cu tine. E un personaj aici curios care pune tot felul de întrebări, dar poate să însemne și o persoană mai ascuțită așa la limbă. Pe neașteptate. Turnul 10 de spade, regina de cupe. O conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pe neașteptate, cineva aici te întreabă ceva, vrea să se apropie de tine. E vorba de o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Poate femeia asta, da, are parte de o problemă sau persoana aceasta te poate întreba ceva. Este o femeie aici care, repet, trece printr-o suferință, da? Printr-o rupere, printr-o problemă foarte mare. Da? Și îți poate da un mesaj sau te poate întreba ceva. Judecata, 3 de bâte, 3 de cupe. Persoana aici care vrea să revină, da, în viața ta. Discutăm despre o bucurie mică, discutăm despre o eliberare foarte puternică. Cineva care are o explozie de emoții aici. Adică sau poate tu ești curios sau curioasă în legătură cu o prietenă, cu cineva din jurul tău și răspunsurile care apar te pot surprinde foarte mult. Da? Pe neașteptate, da, uite, poți să afli despre un bărbat care are o problemă în viața asta, poate cineva din familie, poate, așa cum am zis, are legătură și cu o companie veche, cu ceva vechi, da? O problemă foarte mare pe care cineva o are aici și simt eu că are legătură cu regina asta de cupe. Afli despre o pierdere și un drum. Hai să vedem. Ce o să te mire pe tine în toată povestea aceasta este regina de bâte. O persoană independentă, talentată, plină de viață, glumeață, este o persoană foarte creativă, da? Poate să reprezinte, așa cum am zis, și o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar în cele mai multe cazuri cred eu aici că o să te mire faptul că fie această rivală, fie acest personaj, da, merge în altă direcție. Hai să vedem ce o să te mire. Asul de cupe, o propunere. Da, deci pentru persoana asta nimic nu e imposibil, da? E ca și cum îți recapeți încrederea în tine. Nu trebuie să-ți subestimezi capacitatea de a realiza ceva. Uite, e vorba despre un echilibru
între viața personală și viața profesională, pentru că regina de bâte e acea femeie fatală, să zic așa, care le face pe toate. E și frumoasă și deșteaptă, are și carieră, are și familie, face de toate. Da? E acea femeie care eventual face și sport, da? E foarte activă, e bine organizată, îți ridică moralul, da? Știți la ce mă refer? E acel tipar de femeie, să zic așa, ideală. Dacă ești femeie, poate e vorba de tine, că avem un as de cupe, deci e vorba despre o noutate plăcută, o veste care îți poate aduce această liniște. Asul de cupe, 9 de spade, 5 de monede. Deci un personaj aici care se stresează, da? În legătură cu singurătate, în legătură cu o problemă de sănătate, în legătură cu ceva important. Ce o să te mire? Ia să vedem noi. Justiția, da? Și regele de cupe. O legătură cu zodia balanță, dar și cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate să te surprindă, da, o hotărâre în legătură cu acest bărbat. Da? Sau femeia aceasta îți poate spune despre o hotărâre în legătură cu acest om. Avem îndrăgostiții, 10 de monede, 5 de spade. O alegere în legătură cu un compromis, da? Un compromis în familie, un compromis legat de un grup de oameni, un compromis legat de ideea de bani. Asta o să te mire. Mai cer un mesaj. O întâlnire și supărare. Deci aici o să te surprindă supărarea cuiva, da? În cadrul unei întâlniri. Avem hoțul, iubirea și relația. Cineva care nu e corect în dragoste. Sau cineva care minte, cineva care avem ceartă și un sfârșit. Deci, poate cineva din jurul tău care trece, așa cum am zis, printr-un moment complicat din punct de vedere personal. Preotul și femeia. Deci aici ce o să te mire, e clar decizia unei femei, da, de a ieși dintr-un compromis. Poate să fie și decizia ta. Vreau să vedem un mesaj din partea acestui oracol. Avem fericire, liniște, putere și romantism. Deci e ca și cum se face liniște, se face pace, se rezolvă ceva legat și de viața privată pentru unii. Îngerii spun că se pot întâmpla miracole. Poate e bine să asculți semnele care apar în jurul tău prin muzică, da? Prin... Și avem aici un prieten, da? Un prieten care, așa cum am zis eu, poate apela la tine sau pentru unii poate să însemne și un moment în care vreți să vă concentrați mai mult pe sufletul vostru. Hai să vedem un ultim mesaj din tarotul meu. Uite, e un conflict aici, că tot mi se arată, într-o relație cu o persoană foarte dragă ție. Este vorba despre o persoană alături de care tu te simți bine, te înțelegi bine cu persoana aceasta și avem și o zi plăcută. Mai vreau o carte. Cineva care, uite, declară dragoste sinceră. Poate, așa cum am zis, fie afli de cineva, fie apare o persoană în jurul tău. O persoană sinceră, o persoană cu sufletul deschis. E și o veste onorabilă, spune
spun îngerii. Spune. Și uite, tot văd eu aici o persoană nouă, dar poate un prieten nou, cineva care revine în viața ta și are legătură și cu banii totuși. Ok, hai să luăm și un mesaj de aici. Avem cameră, percepție, a învățat din trecut, ați face amintiri. Și poate e ceva din trecut, poate e o poză pe care o vezi sau o poză care ți se arată. Sau are legătură cu niște lucruri pe care cineva le-a magazinat undeva. Și apoi avem inima cu o cheie, spune bun venit dragostei, întâlnește persoana aleasă, deschideți inima și mergeți împreună. Poate e cineva aici care, repet, se poate întoarce din trecutul tău. Da? Și avem o casetă. Cineva care se gândește la o ieșire, văd aici. O condiție, da? A se repeta un eveniment. Ceva care se tot repetă în mintea ta. Deci, pentru unii, eu cred aici că are legătură cu o situație care tot se repetă. Uite, văd o persoană cu inima frântă. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.